Bine v-am regăsit la primul nostru episod de Brawl Stars. Astăzi o să încercăm să-l ducem pe Tic la 20 rang și hai să începem. Așa. Tic este foarte bun pe mapa aceasta, fiindcă pe mapa aceasta sunt foarte mulți pereți. Și nimeni câteodată își iau Burly sau câteodată altceva, dar nu își iau Tic niciodată. Și așa, dar am făcut o mare prostie, că o să ne spargă Z, dar au aruncat-o. Este ce era să sar aici. Băi, mamă, cine a dat-o Penny? Mamă, doar un hit și pierdem. Da, hai, că aici ăștia îți dau viața pentru joc, să moară Jax. Hai de aici. Nu, hai, vină. Așa, bravo. Așa, mai e Penny. Doar Penny mai e. Ia. Mamă, ce ne-a dat Penny. În al doilea episod să-mi ziceți dacă vreți un club să intrăm. Că văd că aici. Da, hai să facem acum un club. Să punem. Așa. Trebuie. Ce să punem? Trebuie. Așa, dacă vreți să intrați, avem aici. Mamă, am ieșit. Mamă, ce... T-R-I-B-E-I-T. Așa. Ceva să ne punem astea. Maximul de trofeu o să fie de 2000. Nu, de 3000. Și dăm create. Și cine vrea să intre și o să aveți senior dacă aveți peste trofeele mele, aveți senior gratis sau vicepreședinte. Cine are 10.000 sau peste 10.000 are vicepreședinte. Și hai să dăm meciul, să facem de... Hai, 17 rang, că o să dăm mult cu videoclipul. De-abia am făcut de 3 minute. Așa, 17 rang, că ăsta mult. Edgar ăsta trebuie să-l omorăm, fiindcă o să sară pe noi la un moment dat. Așa, stai, bă, vine. Mamă, sar, bravo. O să fii mort, zic eu. Bravo. Aici o să aruncăm în desta. Nu sări. O să-l omorâm pe Poco. Mamă, Burly are 5. Da, cum stă el pe mijloc acolo cu 5? Ia să ce vine bul și trage. Mau, 11. I-am dat 2000. Așa. L-am omorât și cred că mă duc. Dacă pierd aia e, dacă câștig aia e. Hai să vedem ce-o fi. Hai. Așa, ne presează, ia uite pe Burly, ne presează Burly. Burly, dar nu știi că noi avem de asta, ia. Câștigarăm. Trebuie să fim toxici. Așa. Și cred că da. Uite, aproape ajungem la 5000 de trofei și la 5000 o să facem un episod special. Că deschidem Megabox. Așa, să facem de 17. Voi așteptați noul update, eu l-aștept. Aici e pe Dynamite, trebuie să-l omorâm că o să ne preseze la un moment dat. Așa, și mai e acel Dynamite, care și ăla o să ne preseze. Mare, iete și încă. Bă, la 16 rang sunt o grămadă de Dynamite.
Bă, dai mai clici. Mamă! Avea gadgetul. Nu-i corect. Nu-i corect. Nu-i corect. Avea gadgetul. Avea gadgetul. Așa. Broc și cu așa. Este un tic. Bă, și-a luat cineva pe tic. Mi-ai furat ideea, omule. Mamă, că să o să pe... Oricum o să moară. Jackie. Ia, mamă, cine a dat-o? Eram atent aici la asta să văd că văzut că nu mai mergeau minutele și crezut că e pe pauză. Mamă. Ce mi-au dat? Dar măcar am făcut 16 rank la 17. Și dacă vreți și dacă vă place acest episod, să-mi ziceți în comentarii să continui. Așa. Așa, ne-am pus pe pauză, fiindcă avem niște probleme. Așa. Mamă, Rosa are 20. Cea mai mare nu. Da, asta să nu faceți niciodată. Cea mai mare să nu vă puneți acest cap aici, că dacă vă dă în capul ăsta care arunc eu bile, vă sparge tot aici și vine peste voi. Hai, mă duc pe mijloc, că n-am ce să fac. N-am ce să fac, omoară-mă. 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 Deci... E toxic. Este toxic, om. Hai, mai repede cu rank 17. Apoi fac 4500 de trofee. Așa. Așa, Burley și ăsta, Edgar. Trebuie să-l presăm pe Edgar foarte mult. Hai, presăm pe Edgar. Trebuie să-l presăm, că dacă nu-l presăm, o să ne preseze el, pentru că o să sară pe noi. Așa, acum pe Burley aici. Ia. Uite, ce v-am spus. A sărit direct Edgar pe el și l-a făcut praf. Și acum o să vină pe noi dacă nu-l presăm. Uite cum îl cheamă. 7. Locul 2. Băi, scăpă. Ba nu. O presăm pe Shelly, că o să moară. Dacă sare pe rampă și o moară Jessie. Nu pot să cred. Am crezut că am luat locul 1. Da, aoleo. Am stat pe loc că am crezut că am luat locul 1. 8 plus, ia cât am 4397. Facem 4400. 4400 face. Mama, la 8 minute. Așa, Shelly, Edgar. Trebuie să-l presăm pe Edgar iar. O să sară pe noi. 22, așa, l-am omorât. Edgar, e de acolo, Edgar. Așa, dăm acolo, aruncăm capul. Dăm așa, ia, sparge-l. Dă-mă. Dă-i, mai de odată. Aoleu. Așa, deci, uite, pe acolo îl cheamă Leon, dar are el primul, am înțeles. Așa. Suce pe el primul, am văzut. Bă, ia uite cine a dat dinamite. Mamă, ce... Mamă! Mersi. Așa. E cine a dat? Arunca.
Bă, dai numai că ăla cu skin omoră pe Shelly aia cu mult. O să lăsăm să ne omoare, că n-avem ce să facem și... A, da.